Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Creative Distraction alături de Cristi. Salut! Astăzi băgăm așa un duo din acela de calitate, tipa o dai cum. Dacă vă întrebați de ce restul episoadelor sunt șterse, am zis asta și în videoul lui Cristi, cel de stand-off. Da. Cum zice, eu când am fost pe afară, vă dați seama, ca orice un copil, mi-am luat și telefonul afară, știți? Și deodată, cum îi zice, un băiat mi l-a cerut și mie să se joace nu știu ce joc, așa, știi? Și el avea telefon, dar el mi-a zis mie că nu are. Și eu pentru că într-o zi, cum îi zice, ăla mă, i-am făcut o farsă, știi? Și era aia de apropiere, Cristi. Și era cald rău, știi? Și ne-am bătut toți cu baloane cu apă și am avut țintă pe el. Și asta a fost din răzbunarea, știți? Și de asta, acum a venit, mi-a și niște pisoadele astea. Și avea hotspot de pe telefonul lui, știi? Și aia a fost. Și bri pe episoade, am zis ce. Și nu uitați să apăsați acolo pe butonașul de like dacă mai vreți. Câte like-uri vreți să strângem, Cristi? Păi dacă ai așa. Mamă! 5 like-uri. Uite să-mi echipez parașuta iară. Nu, păi tata. Hai pe acolo. Esteemed explorer. I know this can't be your first time in Aurora Valley, but do you know about the recently discovered ruins in the valley? Come and De fapt, sărim acum. Că încolo e partea aia. Cristi, cât de tryharder poți, da? Aha. Deci că trebuie să Ce pun... să nu mor. Da, măcar asta. Filmează. Ce care e bună. Prima nu a doua, da. Nu știu, să-mi dau un pic jocul mai încet. Uite, cam așa e bine. Ce-am găsit? Am un XMO. Eu am un Uzi. Bă, deci... Vai de capul meu, bă, dar și eu sprost, mă. Puteam să fac așa. Easy sniper. Hai să deschidem și noi chestul ăsta așa. Nou scop cu sniperul. Hai că am și tras. Așa. Ce culoare? Oare ce culoare putea să-mi dea mie? Ăsta este încă albastru. Și shotgun. Bă, nu tope. Oh, shotgun epic. Ăla cu două gloanțe. De-mi place mie la nebunie. Lol. Ăla și o Amazing Race ăla. Bă, hai, frate. De eu n-am materiale. Nu. Vrei XM8? Nu. Am două și nu știu ce faci. Trage. Nu știu. Trage după mine. Am 3. Unul epic. 35. L-am ochit pe ochiosul Jack. Hai că am și tras. Băi, nu am deloc materiale. Bă, ce se întâmplă? Îi trag așa slab! Bă, nu muri. Nu mor. Nu trebuie. Mai bun, nu mă întrebați de ce trag eu așa. Pune-te și tu mai serios. Bine. Bă, antrenament. Bă, se vede că îmi lipsește, că nu m-am mai antrenat de mult pe creativ eu. Uite aici pump verde dacă vrei. Am doar jucat. Pump verde. Am antrenat, cred că. Am jucat doar. Vezi că ți-am lăsat acolo un pump verde, fix aici. Cer să vin. Încearcă. Eu la ăsta, mamă, 200 de materiale. Te pup, papa. Dă și mie asta. Uite un DTR. Mama. Hai, frate. Bă, trage unul. Tu trăsești? Nu, Tu nu, nu. trăsești? Nu, sunt pași la mine. Unde? Ia uite. Bă, eu cred că ăsta are hack. Nu faci tuning. Bă, îți doi. Faci o tuning cu mine. Să avem pe el. Bă, furaș AVP-ul. Iar.
Păi nu încă. Uite, pump. Mamă, puțin de shield. Ai AWP? Da. Bă, bandaje sau shield? Bă, bine, las bandajele. Bandaje sau shield? Nu știu, eu iau shield. Eu. Cine Nu tu? așa. Ce? Bă, mi-aș crafta. Uite, îmi fac un de ăsta. Știți-mi că e hack-ul ăla, rapid. Bag rapid tot ce prins pe aici. Bă, dar cum făceai crafting-ul? În stânga, sus pe ăla. Îmi pare rău că am oprit filmarea. A fost în greșeală pe ăla de stop. Nu mai știu pe ce vreau să... Mi se pare că... Da, vreau să-i apăs pe X-ul ăla de la craftat și apăsai pe filmare și o pusei pe pauză. Bine naiba că nu opri. Bă, doar eu puteam să fac asta. Două pumpuri. Mamă, ce mă speriași! Nu, XM8 o dai. Bă, nu vrei să știi cum se vede că e XM8-ul. Da, știu. Stai așa, am două. Stai trei. Du-te, mă, că am cum să ajung. Rătesc pe aici nețuri, că eu nu mai am materiale. Hai că nu mai am. Mă blocăm. Da? Super. E. Nu mă asta. Hai, bro, mai hai de cap. Ăsta ca să urci o scară pune 7. Oh, mai lași 3 damage. Fii atent că trage unul, deci eu dacă nu-i dau un nou scope, nioi. Nici măcar nu văd de unde trage, easy. Unde trage, mă? Nu știu, cum mă uit pe minimapă. Eu nu mă uit, eu mă uit pe aici. Eu vin pe tine. Ia uite-l. Da, dau și ne... Hai că nu dau nou scope, îi dau snipe. Bă, nu-l omorâ, Rasmus îi dau și o pickaxe. Doamne, crezi că nu te vede asta? Nu că e low. Te uiți la mine? Da. Îmi dă pickaxe. Default. Hunce. Default mania. Nu trebuie nici are. Bă, aș schimba shotgun-ul ăsta, bă, dar crede-mă că nu știu cu ce. Ia uite, bă, mamă, fashion guru. Dar nu-mi place mie fashion guru. Scar. Ia mă ca. Ia tu la că vrei. Nu cream că e scar. Bă, mă blocai. Da, șmecher. Ce? Ia vină încoace. Ești așa? Ia vină până puțin la mine. Păi de ce? Să-ți arăt ceva. Vreau acum mă flexez și eu aici cu dansurile. Nu, ăsta e default-ul. Ăsta e default-ul, mă flexez cu el. Oh, dar ăsta e printre, da, ăsta e al doilea. Nu, de fapt e... Cred că... Trag ăștia! Ai noroc că trag după mine. Ăsta vrea să-mi dea pickaxe, bro. Bă, fura știlul. Bă, lasă-mi-l mie, mamă, mi-mi dă ăștia notificare, ia uite-l. Lasă-mi să-i dau nou scope. Lasă-mi să-i dau nou scope. Easy. Da, aparent era. Bine, nou scope de la... Bă, Așa. ia, așa sau... Așa. Lasă așa. Nu, așa sau nu știu, fă cum vrei tu. Nu știu. Uite, am luat și ăsta al tău. Asta. Acest pickaxe l-are Cristi, a avut cel mai mare bulan că i-a picat. Și mie i-a picat. Deci, mie...
Mi-a picat și mie și 2 skin-uri permanent. Asta și încă unul. Deci eu am dat la fortun muelul ăla cu diamant, adică a fost reducere de 3% și am luat ăla cu gold, știi? Și știți care e faza? Era la o daia să-mi pice skin-ul ăla legendar pe armă. Și dacă nu pica la legendar, pica pălărie epică. Am pus pe perete. Chris, ăsta e win-ul nostru, da? Dacă nu facem win, îți dau report pe filmare. Nu. Bine, trash atunci. Nu mai cu scalul joc. Ce tryharder! Hai mă, că apă, îi rupem. Dar că uiți când dă unul cap instant de aici. Ce n-ai bă mie și să blochează jocul așa, adică nu am... Nu știu, parcă merge așa greu. Uite ce pump. Ia uite bă, purple top. Deci uite. Ce? Era un maieu negru cu mob. Hana pink top. Nimic interesant. Încă mă duc pe ăla care trage. Care tragi, mă? Pink vest. Ia uite bă, scar verde. Ce-ți faci? Vede? L-ai luat? Nu, Nu-l vrei? nu. De ce l-a jucat că da mă albastru? Și îmi l-ai falling. Bine. Să-mi trag palme ce mă sperie ăsta. Noroc cu uziul ăla în inventar. Mamă, ce m-a speriat când am căzut. Pe mine m-a rupt ăsta, bă. Vrei mai vrei ceva? Nu. Mă face tu! Hai că-i dau nou scope. Hai că am și tras. Mamă, acum ne bătea cu armele astea. Vrei ceva? Vrei bandaje? Nu, că am 11. Eu te-l pe ăsta. 84. Mamă. Ăsta o dă cu mine pe construit când l-am spart. Adică vreau să fac construcția. Bă, tu de unde ești, mă, la levelul ăla? De lasă și mie ceva materiale. Cream că e legendar. Mamă, ce lag am! Ce laghează jocul! Și eu am. Bă, eu am un loot prea OP. Hai că e OP. Bă, dacă mi-ar da și mie un are mai de Doamne ajută-mă. Bă, chiar ar fi loot OP, mă. Bă, dar parcă nu vrea jocul, mă. Da, din asta. Hai la fața mea. Uite-l pe ăla. Hai, uite. Bă, what? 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 Deci, o să vezi pe filmare ce s-a întâmplat. Era ținta pe el de 2-3 ori. Și efectiv eu când am tras, a tras pe lângă el. O să vezi pe filmare. What? Așa am zis și eu. What? Fii atent. No scope. Hai că da. Nioi. Nioi. M-am dat. Se uite ca un pump. Sau ca un șaca. Uitați-l pe Cristi. Ia, Cristi, stai. Urcă pe motocicletă să fac și o poză de thumbnail. Dar nu știu dacă o să... dar nu merge, bă. Stai puțin că am uitat că... Nu. Hai că fac eu așa. Dar nu, mă, nu. Nu mai pun thumbnail ăsta. Pun thumbnail-ul... Thumbnail-ul acela normal. Ia uite-l pe ăsta. Surprise! Am dat 33. Deci ori i-am dat lui 33 damage, ori și-a luat motocicleta 33 damage. Una din două. Că mai văzut clar. Vrei să vezi ceva tare? Iar pui trenulețul. Oh, salut! Hai. Bă, nu mearsă! Eu m-am dus.
Aolea, iar e bugul ăla Da. la tine, vai. Sola. Vede ca ambele, măi. Ala două. Da, dar vezi că se trage pe acolo, dar hai să merem. Hai să batem pe toți. Eu mă nec. Mă nec. Am în față. Tu du-te la ăla și mă duc la ăsta. Nu, bă, tu vino cu mine, bă, vino cu mine. Vino cu mine, că eu mie că mor. Eu le bag grenăzi. Aha, că ești cu grenade. Că am și-o. Explodează! Eu le dădui random grenazile, că nu nimeri pe nimeni, văd. Mă duc și eu la ăla. Nu. Trage la mine. L-am văzut. Iată. Hai de acolo. Hai că te ocupi tu de el, presupun. Shotgun-ul de la meu legendar. Bun, un upgrade. Bun. Oh, bine, bine. Bă, încă 3 playeri. Adică, easy. Hai, Cristi, nu poți să urci aici. Asta e de parcurianul, bro. Se țin cu mine că... Hai la dreptul ăla. Ce mă speriași. Ți-ar... Vino încoace să mai pun ceva. De... Bă. Oh, respect. Bă, dar de ce nu merg să... Te zic că eu cu ăsta mă uit după player. Uite, bă, drop-ul. Poți să iau eu? Poți să hai că iau acum. Nu știu, dar zici mie ce picăm. Eu am shotgun legendar, bă, dacă pică un are. Mi-l lași mie? AVP. Dă-l încoa. Legendar. Dă-l încoa că eu aveam epic. Ia-te-l pe ăla. Bă, ce e ăla de acolo? Ăla din față? Da. Un balon. Și ce face? Asta chiar nu știu. Ia, Am mai văzut și un meciul. ia hai o leacă pe la el. Că văd că mai e un drop în partea aia. Hai să vedem și noi ce face așa pe episod. Un experiment. Ha. Mare experiment. Sper să nu murim pe zonă, că nu mai mulți. Eu, tu ai mai mult ca mine în orice caz. Uite că văd că mai e pe aici un drop. Flame bombs. Nu știu, ăsta e de decor, văd. Hai să iau și-o drop-ul ăsta, că tot e aici. XM legendar, că de ce nu? Fugi, fugi că poți. Bagă și tu aici un scaun. Bă, vezi că băgai scaun. Unde? De ce? Și acum mergem și noi easy peasy lemon squeezy pe aici. Iar acum, ia uite, l-am văzut pe ăla. L-am văzut. Mă duc cu drona peste el. Sau, ha, mă, că-l las. Aha, că îmi l-ai 28 follow. Hai să mergem pe el, să-l omorâm. N-ai zis că vrei win? Bine, mă, hai. Fie pentru win. Aș fi lăsat win-ul cuiva, dar nu o las. Aha, ia uite-l. Dar se bătea cu altul, văd. Ia uite cu cine se bătea el. Ia uite, bro, cu cine se bătea el. Ai luat și de noi degeaba. Că mai pot să construiesc, nu mai fac nimica. Mort. Mai e unul. Giannis la Fordu Rodo Bogoroco. Ia uite-l și pe ultimul. Bă, vezi că vine ultimul la tine. Și? Ia uite-l. Cum, bă? Cum vreau să... Cum mă pot să... Ia, ce cu sniperul? Easy. Mă, bravo! Un win așa de control pe episod. Bun. Și cred că ți s-a pus ție, da. Da. Mi s-a pus mie. Bravo, bă! Easy. Stă bă când merge asta. Oho, graffiti de la level 20. Mai luai niște alea.
Deschidem și noi 2 cutii așa pe episod. În acelea cu bănuți. Nu real, vă dați seama. Așa, level 35 la aici. Uitați aici am dat. Și cum zice, și uitați, ăsta mi-a picat și era la odaia. Hai să dăm și noi refresh pull. Mamă, dacă ar pica un ăsta, cât de tare ar fi. Ia, mamă, dacă avem atunci refresh pull-ul ăla, am picat ăsta, deci e mai bine. Așa, haideți să mergem aici să colectăm și vom deschide alea și vom încheia și noi acest mirobolant episod. Filmăm de 21 de minute. Acum facem 21. Dacă s-a mai uitat cineva aici la acest episod, să scrie în comentarii hashtag m-am uitat. Niște pantaloni și din ălalt schimb pe FAMAS. Deci mi-a picat același schimb pe care l-am eu aici în mână. Și da, fraților, cam atât a fost cu acest episod. Dacă vreți să-mi vedeți lucrul acesta, este... Aici am doar 2 skin-uri, așa, complete. Și da, uitați pe ăsta pe care o aveam eu și care am uitat eu să o echipez. Așa. Și da, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Cristo, el a fost Cristi. Pa, pa!